Bună ziua! Mă numesc Horea Porumb și vă aduc salutul meu de Ziua Culturii Naționale. Am să vă citesc din Mihai Eminescu, La steaua. La steaua care a răsărit e o cale atât de lungă că mii de ani i-au trebuit luminii să ne ajungă. Poate de mult s-a stins în drum, în depărtări albastre, iar raza ei abia acum luci vederii noastre. Icoana stelei ce-a murit, încet pe cer se suie. Era pe când nu s-a zărit, azi o vedem și nu e. Tot astfel, când al nostru dor pieri în noaptea adâncă, lumina stinsului amor ne urmărește încă. Această poezie m-a marcat de tânăr copil. Întâmplarea face că am debutat la revista clujană cu același nume, Steaua. Reiau un citat, că mii de ani au trebuit luminii să ne ajungă. Poate de mult s-a stins în drum, azi o vedem și nu e. Pentru mine, poemul din care am reluat aceste câteva rânduri nu mă interpelase prin problematica astrofizică legată de distanțele cosmice, de evoluția astrelor și de moartea lor inevitabilă. Nu mă făcea să rezonez nici la lumina stinsului amor, ci îmi vorbea despre soarta scriitorului, care parcurge în anonimat ani buni înainte de a deveni vizibil. Și poate uneori adevărata lui consacrare vine după ce el nu mai este printre noi. Astea fiind spuse, vă urez un an fericit cu sănătate și adevăr. Și închei precum Mihai Eminescu. Trăiască nația! Sus cu dânsa!